Salutare, întreaga lumios! Claudiu și astăzi împreună cu colegul meu Dragoș, care s-a stricat microfonul pe loc și e și la budă. Acum o să știți ce o să face pe serverul ăsta? O să mă iute, ăsta îl cheamă Fumicarul. O să la linkul său de descriere, de subscribe. Amândoi avem o bază, să vă arăt în baza. Dar baza noastră deocamdată e atacată. Așa. Mergem. Cred că am greșit locul. Tu, am greșit-o. De asta nu cumpărați locul de la țigani. Mereu le greșiți. Îmi iau un Ferrari. Acum repede. Kit Ferrari. Și nu vă zic serverul. Bine, vă zic, este SS Ferom. Asta vă zic. Sau puteți să scrie SS Calpă SS. Și asta e baza mea, baza noastră. Avem 3 baze, una pe aer, una pe aer care o să vă arătăm acum. Și vă arăt acum. Și de fiecare dată când o să intru o să și filmez. Mă, închide mașina. Bă, băiete, dacă se atinge cineva, o mor. Să te intrăm în bază. Eu te bază asta. Ok. Asta e baza noastră. Asta nu e ce vă așteptați. Scuzați dacă se vede televizorul mai tare. Bă, pe aici e să futut, practic. Aici se vede misiunea că se... E. Bun. De dacă văd o fantom. Nu. Ieșim. E ceva aici. Stai să-mi iau Ferrari. Am amenințat. Map. E pe aici. Bine, hai să văd. Casa lui Neilie, poate știți, poate unii știți, poate alții nu știți. Poate îmi dați dislike, poate îmi dați like. Dați cum vă place. Vă place videoclipul? Dați like. Dacă nu vă place, nu dați un simplu. Hai, scuzați că microfonul se mai întrerupe unul, pentru că el. Și hai de sus. Asta cred că am găsit locul. Și... Pregătirile de Paște încep la Metro. Vizitează între 10 și 13 aprilie și cumpără o proaspete. Iată, mă, nu mai merg cu mașina. Și vopsel de ouă. Merg așa. Că se vede pe aici. Iut, asta e. Ia să știu la pasarea asta. De ce intri aici la morge? E cam mare. În fine, aia e principală și mai avem una. Bun, uitați, camera. Uitați. Ce poate să ai pas. Tot ce ne trebuie. Vă pezi toate camera. Și de asta, din care dacă mă supăr eu te mai are încă o studio. Bucătăria, mai cât un crab. Unele nume decizii și aici tătole. Hai, să plec. S-a prezentat tot. Să vă prezint și hai. Așa, hai să vă aștept. Ce-i mamă? Nimic.
Ia-mi mai de ajutor. Scuzați, dar n-am mașină. Hai să vă știu. Să cred. Deci. Nu știu. Ai mașină. Să vă arăt și pe Ariana. Mai degrabă e un avion decât e asta. Hai. Asta e. Deci, trapa. Unde? Uitați-vă. Clasa e bună, clasa este doar pentru misiuni. Când suntem misiuni de se distruge pe cineva, merge prost. Tragem de aici. Și cam asta e. Hai să ucim. Gata. Deci episodul ăsta scuze că a fost scurt. Se scuze pentru tot. Dacă aș putea. Nu, și închid. În fine că o să filmez mai pe târziu. Dar acum nu mi-a luat panica și asta e cum de a reprezenta serverul paselor. Și cam asta a fost și pa!